Salut! Bine ați venit la Military Test. Astăzi vă prezint două bricege de la Opinel, numărul 9 carbon. Diferența este că unul este original, speța acesta, și unul este made in China. Ăsta. Cel original este folosit. Cel China este nou. Principala diferență, deoarece pentru cei care nu au avut Opinel, este greu de sesizat diferența între original și fake. Cum spuneam, principala diferență este dimensiunea. Cel fake, cel made in China, este puțin mai mare, undeva cu 2 mm, 2-3 mm. Mânerul la cel original este din lemn, iar la îmbinarea dintre lemn și inel, îmbinarea lemnul este drept. Pe când la cel fake, lemnul este rotunjit și este o distanță între mânerul din lemn și inel de 2 mm aproximativ. La fel, inelul metalic are o bordură rotunjită la cel original, la cel fake este dreaptă. Cel fake mai are o fantă în plus. În momentul în care este închis, la cel original, practic nu prea se vede pinul de susținere a lamei, pe când la cel fake clar se vede și este și scos în afară vreo 2 mm. Și inelul are părți diferite. La cel original este mai rotunjit, la cel fake mai drept. Cum spuneam, cel original este folosit, lama este oxidată, cel fake nu știu cât de mult o să oxideze, dar ce nu știu cât de mult carbon are în ea. În momentul în care este deschis, cel original se transformă într-un cuțit stabil, este foarte țeapăn. Cel made in China, indiferent cât de bine îl strângem, lama are un joc. Și cu cât îl forțăm mai tare, cu atât jocul devine mai mare. La fel, sunt diferențe destul de mari ca să vă puteți da seama între cel original și cel made in China. Linia, cel din Franța, cel original, are o linie mai dreaptă, cel din China este un pic mai curbat, are o linie puțin mai curbată.
Greutatea este asemănătoare. Cum spuneam, principala diferență este mărimea. Cel fake este mai lung cu vreo 2-3 mm. În momentul în care le cumpărați, cel original vine foarte bine, are lama foarte bine ascuțită. Cel fake nu vine deloc, aproape deloc ascuțită. Foarte, foarte puțin. Nu uitați să vă abonați la canalul de YouTube, subscribe